Pentru mulți spuneam că este un magician, de la noi se vede că este un atlet complet. A fost de dimineață un trapezist, acum este un patinator. Uitați-vă la mișcările astea pe care le vedeți la Jocurile Olimpice de iarnă. Este un jocheu în momentul ăsta, așteaptă un plan ca să facă o escaladare. Perfect! Da, cred că are nevoie de cineva din public. Sper că va fi o fată norocoasă. Mai de mine asta mică. E o înghesuială acolo, Dani, sunt vreo 40 de fete. Da. Ce vin din rândul organizatorilor. Ea este condusă pentru un punct critic. El nici măcar n-a salutat-o, dar vrea să-i facă neapărat curte. Uitați cum face curte un motociclist de talie mondială. Uitați-vă ce dans realizează cu partenera lui. Aplauze pentru Christian Pfeiffer! Da, ea nu poate să se plângă că i-ar fi pus cineva mâna pe fund, i-a pus tenesul pe fund. Atenție, Dani, ăsta este momentul lui, semnătura lui, pe roata din față, încet și o sărută! Bine, nu chiar o sărută, că dar cu ciocul crești, sper că înțelegi, Răzvane. Ea este topită, uită-te la ea, ar vrea să danseze, o mișcă, este la un ceai dansant, Christian Pfeiffer la București! E deranjant că Chris Pfeiffer ar putea să meargă în centru vechi cu domnișoara și să o plimbe cu motocicleta. Domnișoară, să ne vedem pe Facebook. El așteaptă aplauzele voastre, cea mai mare mulțumire pentru un artist, pentru că dincolo de aspectul lui de toreador, de abilitățile lui de trapezist, de mișcările lui de gimnast, doamnelor și domnilor, omul ăsta este un artist desăvârșit.